Doamnelor, domnilor, bună seara, bun regăsit la o nouă ediție de emisiunii Mix Actual. Sunt Onelia Pescaru, ne revedem în această seară la Mix TV cu Remus Borza, coordonator al de Brașov, candidat din partea acestei formațiuni politice pentru Parlamentul României. Bună seara, bun venit! Bună seara, bine v-am găsit, mulțumesc mai despart mult de startul oficial al campaniei. V-ați obișnuit la Brașov? Sigur, acum Brașovul e o a doua casă, m-am mutat cu arme și bagaje, cu izmene și cu tot ce înseamnă haine mai groase, de vreo o lună și ceva la Brașov. Toate hainele groase. Bine, mai trimit șoferul o dată pe săptămână să le se schimbe, să aduc altele noi. În fine, mi-am dorit dintotdeauna să ajung în Ardeal, să candidez într-un județ din Ardeal și prima opțiune a fost Brașov, v-am explicat și la o ediție precedentă, pentru că e și cel mai aproape de Brașov și pentru că am mai avut cel mai aproape Brașovul de București, am mai avut și ceva mandate de administrator judiciar la Brașov, mai am și în prezent activități profesionale pe Brașov. Sunt oameni de caracter, sunt oameni de onoare și sigur că mă onorează și m-a onorat încă din prima propunere a conducerii ALDE de a candida la Brașov. Sunteți, deci vreți să fiți omul locului, ne-ați adoptat sau v-am adoptat? Sunt oricum omul locului, sunt născut în Ardeal, maică-mea din Maramureș, taică-mea din Bihor, deci sunt un ardelean, chiar dacă corcit, dar un ardelean cet-beget, 100%. Da, spuneați recent într-o emisiune ce în gușă și în căpușă, că vă caracterizează această sintagmă, din păcate, vedeți că în politică, vedeți, acea sintagmă politică e incorrect. Trebuie să fim mult mai diplomat, dar ați nu am să fiți? Cum ați simțit reacțiile oamenilor? Nu vă dezbărați de haina asta. Nu mă dezbărați, că am puține principii sau valori, dar care, cum să spun, sunt identitare, sunt valori de la care nu o să abdic. Ăsta e stilul meu, chiar dacă mai abraziv, mai coroziv. Ăsta e Remus Borza. Chiar dacă știți, mai e o vorbă la noi în Ardeal, gura bate curul, asta mi-asum. N-am nimic de pierdut. Eu n-am intrat în politică sau nu vreau să ajung în Parlament nici pentru o șpagă, nici pentru un comision, nici să-mi angajez amanta sau nevasta, pentru simplu motiv că nu le-am nici pe una, nici pe aia. Eu sunt un om care s-a realizat din punct de vedere profesional, din punct de vedere material în 44 de ani. Nu vreți pricoxeală, vreți altceva? Nu, sunt un om care chiar își iubește profund și organic țara, care este profund atașat de pământul ăsta românesc și care chiar vrea să se dăruiască. Nu neapărat spun să se sacrifice, pentru că e un cuvânt probabil prea greu. Dar în orice caz am o foarte mare disponibilitate de a oferi, de a da, de a încerca, sigur că de a încerca să reformăm un sistem ticăloșit, dacă ar fi să parafrazăm un clasic în viață, de a încerca să promovăm niște valori în care credem cu toții, niște principii pe care s-a clădit o națiune, de a aduce în primul rând normalitatea și în viața noastră de zi cu zi și pe scena politică. Grea, care așa cum spuneam, mai mult decât dăruire uneori, așa poate chiar cum spuneam, nu ne dorim ca cetățeni ai țării astea lucruri extravagante, decât un plus de normalitate, de civilizație și europenitate. Sigur, așa cum spuneați, intrăm în campanie, mai sunt câteva ore până când practic intrăm oficial în campania electorală. Mi-aș dori să fie o competiție corectă, onestă, să existe transparență, să existe bună credință. Politica e un sport, nu cred că duc la această... Sigur, nu. Politica e un sport de echipă și trebuie să existe fair play. Importante ca cei mai buni să câștige. Țara are nevoie de niște parlamentari curajoși, de niște parlamentari care au dovedit competență profesională, care au dovedit capabilitate managerială, dar în primul rând moralitate. Au nevoie de niște reprezentanți în Parlament. Națiunea are nevoie de niște reprezentanți în Parlament care să-și asume acele 3 mari priorități de care vorbeam și cu ocaziile precedente. În primul rând să redea demnitatea și onoarea unei instituții fundamentale, se cheamă Parlamentul României. Este singura putere care își are legitimitatea dată direct de către popor. Astăzi, din păcate, a ajuns o anexă a unor instituții de forță.
S-a decredibilizat foarte mult această instituție, am asistat neputincioși, de fapt, în ultimii ani de zile, la un atac fără precedent. La toate instituțiile statului, nu doar Parlament, mai nou și biserică, sistemul de sănătate, învățământ, toți pilonii. Evident că e contraproductiv un astfel de demers. În a doua prioritate este de a legifera care este rolul, atribuțiile, misiunea și rolul fiecărei autorități, instituții și puterea statului, ca să nu mai existe astfel de suprapuneri, de interferențe, de ingerințe, aceste războaie fratricide între autorități și instituții. Este nevoie, într-un context internațional destul de volatil, de fragil, de impredictibil, de toate aceste autorități de care se tot vorbește în spațiu public, fie de serviciile de informații, de SRI, și chiar de instrumente coercitive. Implicite de parchete, vedeți, în mod absolut grosolan, ni se pune eticheta ALDE, un partid antisistem, anti-justiție. Chiar Remus Borza deja o voce antisistem. Nu neapărat. Vedeți, eu am și proprietatea termenilor. Nu neapărat că am nuanțat. Da. Nici pe departe nu suntem un partid antisistem sau un partid, cu atât mai mult un partid antijustiție. E nevoie de existența tuturor acestor parchete, fie că vorbim de parchetul general, DNA, de DICOT, de parchetele locale. Recunoaștem și cred că ar trebui cu toții să recunoaștem că România s-a confruntat în ultimii 10-15 ani cu o corupție generalizată care a contaminat practic toate instituțiile statului la cele mai înalte niveluri. Era nevoie de o represiune fermă și lucrul ăsta l-a făcut cu succes DNA-ul, mai ales în ultimii 3 ani de zile. Era nevoie de o asanare unor atare năravuri, era nevoie de o resetare a unor valori. Doar noi am tras alarma, un semnal de alarmă vis-a-vis de anumite abuzuri, excese sau derapaje ale justiției și care nu sunt constatate nici de Tăricianu, nici de Borza și care sunt constatate de Curtea Europeană a Drepturilor Omului, care în mod frecvent, aproape săptămânal, condamnă România pentru încălcarea unor drepturi fundamentale. Recent, săptămâna trecută, primarul de la Vâlcea, tocmai ce a obținut o soluție favorabilă, Mircea Gotov, primarul municipiului Râmnicu Vâlcea, săptămâna trecută la CEDO. Astfel de hotărâre, după ce a executat o sentință privativă de libertate, o hotărâre de condamnare cu privare de libertate de 3 ani de zile. A fost și reales, de CEDO, da, a fost reales. Asta, vedeți că iarăși ne aruncă într-o altă zonă, unde toată această marotă și această campanie nu neapărat prinde. Sigur, ea face deliciu indiscutabil, s-a risat acea sete de omului sărac, a omului care se simte sunt foarte multe frustrări, dar până la urmă toți suntem hoți și ai cu toții la pușcărie. Dar vedeți că din punct de vedere politic, pentru omul de rând a contat mai puțin. Aceleași putem discuta și la Brașov, putem discuta și la Târgu Mureș, putem discuta și la mine la Baia Mare, unde primarul în arestul poliției, unde este și astăzi, a fost reales cu o majoritate de 72%. Deci pentru cetățean contează omul și contează ceea ce a făcut. Ceea ce a făcut, da, pentru comunitate. Și sigur, o a treia misiune a Parlamentului este de a reforma marele sisteme publice. Fie că vorbim de administrație publică, fie că vorbim de sănătate, fie că vorbim de învățământ, de infrastructură, sunt atâtea domenii în care trebuiau să se întâmple lucruri și nu s-au întâmplat și au trecut vreo 26 de ani de când tot așteptăm să se schimbe. Așa este, vedeți, e un trend, e o tendință și cel mai bine a fost reprezentată această tendință recent, zilele astea, în America, unde un outsider, un candidat care nu era acreditat cu aproape nicio șansă, toată mass media din America l-a dat ca sigur, ca perdant pe Donald Trump și totuși, iată surpriza. Poporul până la urmă răbufnește. Chiar dacă el nu iese în sondaje, pentru că asta se va întâmpla. Acea spirală a tăcerii. Câtă vreme pui o anumită etichetă. Bun, Trump e nebun, e xenofob, are un discurs rasist, extremist, e misogin, absolut, dar nu-l declară. La fel, Tăricianu e antisistem, ALDE un partid antisistem, gata, noi nu, dacă dăm orice alt partid, orice alt candidat. Doar că poți să ai surprize la alegeri. Când atunci în cabina aia de 1 pe 1
cetățeanul, alegătorul, este doar el cu conștiința lui. Și atunci el chiar se răzbună pe toate aceste manipulări grosolane, pe toate aceste încercări de a pune lacăt unor oameni care exprimă niște puncte de vedere, chiar dacă nu convin unora sau altora. Vedeți, din tot acest discurs și din toată această campanie a lui Donald Trump, am aflat niște lucruri, că nu e chiar viața atât de roză în America, că nu umblă nici pe acolo câinii cu coraci în coadă, că e multă manipulare, că e multă corupție, că e multă administrație, că e un proces acutizat de pauperizare, aproape că a dispărut clasa de mijloc, e o societate extrem de polarizată. 1-2% din populația Americii deține 90% din avuția țării și vedeți 90, peste 90% la limita subzistenței. Iată că un astfel de candidat care este din tipare, din tot acest convenționalism politic, a reușit să câștige cu o foarte mare lejeritate. Care a spus, veniți cu mine să fiți și voi mai bogați. De fapt asta a fost. Până la urmă, vedeți, asta spun și eu. Noi avem foarte multe frustrări. Nu jos bogații, nenorociți. Da, noi plecăm de la niște generalități care sunt păguboase. Nu toți politicienii sunt corupți, nu toți oamenii de afaceri sunt hoți și nu toate averile în România sunt ilicite. Și trebuie să acceptăm că unii vor sau pot mai mult și asta înseamnă cu foarte mult sacrificiu, cu foarte mult efort și cu foarte multă muncă. Și trebuie să mai acceptăm... Ce înseamnă pentru dumneavoastră succesul, banii, poziția de la care porniți astăzi? Foarte multă muncă și sacrificiu. Și sacrificiu. Ce ați sacrificat? Tinerețea și viața mea. Din punct de vedere familial sunt un frustrat sau sunt un ratat. Și mi-ar fi plăcut să am o soție sau în primul rând să am un copil, cel puțin un copil. Toate celelalte sunt iluzorii. O casă, o mașină, niște bani în cont. Această reușită, o recunoaștere și internațională nu vine să îndulcească această absență? Nu umplu acest gol. Că până la urmă important e celălalt și în viață, vă spuneam, nu o casă sau niște bani în conturi, ci tu lași acea amprentă genetică, acel, până la urmă, caracter, personalitate prin urmașii tăi. Dacă ea e într-adevăr, ești un om fericit, ești un om realizat. Dacă nu ea, ești un om neîmplinit. Sigur, la 44 de ani mai e speranță, nu e așa, doar speranța moare ultima. Dar am pus în ultimii ani de zile, în ultimii 10-15 ani, munca pe primul plan. Probabil e și o formă de lașitate, de refugiere în muncă. Sigur, întotdeauna încercăm să găsim un pretext pentru a nu asuma anumite lucruri. De cine fugiți? Și v-ați refugiat? Probabil de mine însumi. De ce? E destul de complicat, pentru că, vedeți, viața mea este puțin mai complicată. M-am născut, după cum vă spuneam, în Maramureș pe 12 ianuarie 1973. Tatăl meu a părăsit-o pe maică-mea înainte ca eu să mă nasc, cu vreo 3 luni de zile, un tip absolut senzațional, genial, un foarte bun inginer, a fost inginer șef la hidrocentrala Tarnița. Ironia sorții a făcut ca după 40 de ani copilul renegat al tatălui să ajungă despotul luminat al companiei la care taică mi-a lucrat 37 de ani. Sau Salvatorul Hidroelectrica. Evident că Salvatorul Hidroelectrica. Vedeți, aici este ironia sorții. Bun, sigur a rămas maică-mea la 23 de ani cu un plod după ea, m-a plasat la bunicii materne, am crescut într-un sat absolut idilic, fără curent, de-abia în 79, când am plecat la școală, a început procesul de electrificare al satelor din zona respectivă, din țara Lăpușului. Am crescut practic la lumina cu petrol, la lampa cu petrol. Și ați știut că am fost primul nepot din familie și atunci, evident, la țară, în Maramureș și în Ardeal, n-am prea fost scutit cu efortul, cu muncă, am muncit de mic. Vă trimiteau la muncile câmpului? Categoric, da. Categoric. Eu am fost... sigur, erați un soi de Neculaie al lui Moromete? Eu dintotdeauna am fost un tip foarte aplecat spre muncă și spre efort, o anumită disponibilitate și spre muncă. Spre carte ceva mai încolo, iarăși un paradox. Deci nu citeați pe furiș. N-aveam ce să citesc. Eram realmente un analfabet
79, iarăși o întâmplare a vieții a făcut să fiu ceea ce sunt astăzi. Altfel, așa cum spuneați, mânam și azi oile, vacile pe câmp, stăteam la muncile câmpului. Când ați descoperit cartea? În 79, stați că și e chiar hilară, pentru că poți să descopere, vedeți, sunt în aparență un tip destul de taciturn, de introvertit, de nesuferit. A fost masca dumneavoastră. E până la urmă, da, e o mască, că în realitate sunt un om chiar sensibil cu anumite vulnerabilități sau nu neapărat abilități, dar evident cu un tip relativ fragil. Și sensibil așa, neapărat melancolic, dar în fine. Nu plângeți la filme? Ba da, nu, la toate filmele, chiar și la comedie, deci dacă văd câteva secvențe care, sigur, îți creează anumite stare, anumite emoție, plâng și plâng în hohote, plâng când văd și ceva frumos, o floare sau un peisaj, mie îmi plac foarte mult florile, am o grădină superbă, arbuști mediteranieni, în fine. Sau când văd o pereche frumoasă sau când văd un om năcăjit pe stradă sau în fine frumos, categoric, da. În fine, deci în 79 mă duce bunica mea în comună. Eu am crescut într-un sat cu 100 de case, de prins așa din povești, cu zăpezi de 2 metri, într-o depresiune înconjurat satul de munți, și am plecat la vreo 3 km în comună, în Cernești. Și acolo s-a făcut o comisie, cum se făcea în fiecare an, medicul din sat, profesorul din sat și mai era cineva, nu mai știu cine. Mi-au pus tot felul de întrebări tâmpite, să număr de la 1 la 10, evident că n-am știut 1, 3, 7. M-a mai întrebat care e plafon, care nu știu ce, în fine, verdictul a căzut ca un trăsnet pe bunica, Lele Paulină. Du-te cu băiatul ăsta acasă, mai vină la anul și asta e, dacă nu și nu, să-l trimitem la școala ajutătoare, că doar nu e nicio rușine. Ba, era o mare rușine, pentru că în sat la noi era o fată rodică, avea 18 ani și era la școala ajutătoare în clasa 4. I-a plăcut foarte mult. I-a plăcut foarte mult cartea, fiecare an în aprofundat de 3-4 ori. Era în mamuci, de la nas până la gură, zici că era izvorul minunilor. O fată foarte perversă, cum prindea în cărare în drum spre cooperativa satului, unde se făcea trocul de rigoare, ea ducea niște borcane, niște ouă și primea la schimb făină, pâine, ulei, că totul era raționalizat. M-a legat pe cărare, mă exploata, în fine, amintiri din copilărie. Și m-a prins bunica mea de vreo câteva ori cu rodica prin cărare acolo. Cum? Cu handicapata asta satului să ajungă nepotul meu la școala ajutătoare în Lăpuș? Nici într-un caz. Îl trimit la fimea la oraș. În fine, fimea nu era fiisa, maică mea, nu era la oraș, era într-o comună ceva mai mare în Lăpușul românesc. No, bun, asta a fost salvarea mea, acel orgoliu al țăranului. A atins butonul ambiției, sigur, a răbunit, pentru că rodica era fata morarului din sat. Nu pentru dumneavoastră. Era fata morarului din sat, avea 2 copii, pe ambii făcuseră la beție, un băiat și o fată. Valer și cu rodica, amândoi erau mai handicapați și mai ciudăței. Și mi-e cum să ajungă Adrian, că mi-e Adrian, îmi spun și astăzi, bunicii Adrian la școala ajutătoare, era o mare dezonoare. Și așa am ajuns la Lăpușul românesc, la maică mea, care trebuie să pună gratii la fereastră, că eu săream de pe fereastră să vin vreo 17 km, să vin înapoi la bunici. Vă cereau munții. Ideea este că am fost un tip într-adevăr surgâncios cu cartea, am fost totdeauna dintre a 1-a până într-a 12-a, doar premiul 1 cu coroniță, dacă veneam cu 9 acasă, rupea maica mea. Și bunica s-a liniștit atunci? M-au plâns foarte mult. M-au plâns, dar pe de altă parte au spus, Adrian al nostru nu va fi niciodată ca rodica. În fine, am ajuns după aia la Baia Mare, am făcut un liceu de matematică fizică Gheorghe Șincai, cel mai bun liceu din județ. Sigur că ulterior am făcut o pasiune, eu m-am pregătit pentru medicină, fiind la un liceu de matematică fizică, 3 ani de zile, dintre a 9 și până la 11 era clar, mă fac medic. Numai că între 11 m-am îndrăgostit, a fost prima mea dragoste, de o blondă de la un alt liceu, un liceu de filologie istorie Mihai Eminescu. Mie dintotdeauna mi-au plăcut fetele mai micuțe, așa mai minione, umaniste, da, pentru că dintotdeauna am avut un oarecare complex în ceea ce privește femeile și mai ales femeile mai mari, așa, care mă dominau, să uitau de pe toate la mine, așa. Bun, aia era ca o păpușă, ochi albaștri, micuță, foarte bine proporționată, ea era o fire liberală,
libertină, adică practic toți băieții, orașul, la toată lumea. Toți profesori, numai eu vedeam virgină, ingenuă și zic gata, nu se pune problema, m-am transferat de la matematică fizică la filologie istorie. Și sigur, m-am dus după ea la București. Ea vroia să urmeze o carieră în drept și a venit la facultatea de drept din București, eu după ea. Am dormit împreună în același hotel, în aceeași cameră, mi-am făcut, mi-a zis, las că intrăm la facultate, avem vreme. Aveați principii? Aveam principii, da, eu nu și nu. Ea s-a tot făit, dar eu eram prea mutalău. Deci nu s-a consumat nimic, am dat examenele de rigoare, au fost 24 de candidați pe un loc în 91, promoția lui Victor Ponta, al lui Robert Cazanciuc, al lui Tiberiu Nițu și au droaie de nume mari. Silviu Barbu, judecătorul de aici, de la Brașov, care a fost și consilierul președintelui Băsescu și directorul penitenciarului Codrea, în fine, o generație absolut de excepție. Vă spuneam, 24 de candidați pe un loc. Eu m-am dus la Iași, la o mătușă, la vreo săptămână, 8 zile sun, încă nu erau telefoanele mobile în 91, erau telefoanele astea cu disc. După vreo oră răspunde cineva, dar nu o să întreb de mine, întreb de Tania, așa o chema. Ne pare rău. A picat, aoleu, a picat, am închis telefonul, maică mea, acolo, fătu-ți Dumnezeu tot de copil, dar de tine, n-ai întrebat? Nu, că am uitat. Și iar mă pun pe diș, mai dau vreo jumătate de oră, vreo oră până în sfârșit. Răspunde că era o singură secretară, vă închipuiți, erau 200 de locuri și vreo 4900 de candidați. Toată țara suna pe un singur telefon fix. Într-un final sun și eu, cum vă numiți, Remus Adrian Borza, felicitări, ați luat. În fine, am intrat la facultate, am terminat facultatea. Dar a trebuit să muncesc. Eu am muncit de fapt de la 16 ani. Am muncit și în facultate, pe zona de presă, am editat mai multe publicații. Coleg, cumva de breaslă cu noi. Da, chiar și aici, cu Ecran Magazin, cu domnul Ioniț am avut colaborări, am scos o revistă Show Moda, revista Salut cu George Mihăiță, adică vreo 6 ani de zile am mâncat o pâine mai degrabă neagră în presă. Dar și-am început după aia business, afaceri cu comerț, aveam o firmă cu Laura Stoica, se chema Laura Blanca, aveam o altă firmă cu George Mihăiță, și noi făceam comerț cu electrocasnici, erau poziții de monopol atunci, frigidere, congelatoare, mașini de spălat, aragaze, televizoare Goldstyle sau NET din Pipera. Am făcut foarte mulți bani atunci în anii 90-93. Am fost și primul impresar, evident în paralel cu facultatea. Cu facultatea. În paralel făceam și presă, în paralel făceam și comerț și mă țineam și de facultate. Am fost și primul impresar artistic din România cu atestat al Ministerului Culturii. Am adus prime licențe pentru concursurile de Miss România, Miss România Sport, Miss România Adolescență. Andreea Raicu, de exemplu, e lansată de mine și foarte mulți. Și pe zona de showbiz, Daniela Gheorfi, Adrian Iordăchioaie, Temeșan, în fine, mai mulți. Făceam tot felul de șușe, cu Arșinel, cu Stella Popescu, cu Naia Lăzărescu, cu Vasile Murariu, prin țară, cu Daminescu, cu Cotabiță, erau niște vremuri frumoase. Ați făcut și banii cu tata. După care, evident că în 95 am intrat în avocatură, profesorul Volonciu, șeful catedrei de procesual penal, a insistat foarte mult să rămână la facultate, doar că se plăteau foarte prost, 800-900 de lei, asistenții, muream de foame. Doar chiria la mine era vreo 700 de lei și nu mi-am permis luxul ăsta de a rămâne la catedră, regret. Și a trebuit să muncesc. Cu taică meu, după ce am ajuns la București, evident, taică m-a avut mai multe tentative de reconciliere. Era deja mândru de dumneavoastră. Era deja mândru și cred că l-am făcut mândru de foarte multe ori, mai că din păcate nu pot să spun că avem o relație, sigur, până la urmă nu sunt eu în măsură să-mi judec părinții. L-ați iertat? Da, categoric, da, ne auzim la telefon, dar evident, o relație de la distanță. I-ați reproșat vreodată? Nu am ce să-i reproșez, adică nu pot să fiu decât recunoscător, am determinarea și inteligența lui taică-meu, orgoliu și personalitatea lui maică-mea. Maică-mea a fost o ardeleancă dintr-o bucată, pe principiu ce îngușă și încăpușă de la ea aveți componenta probabil asta. Și are o parte de vin care refuza să-l urmeze pe taică-meu pe șantier, el acolo s-a încurcat cu
bucătăreasa din șantier, am mai făcut un copil, mai am un frate cu 3 luni mai mic decât mine, pe care l-am cunoscut când au divorțat ai mei la 7 ani. Bate tobele undeva prin satul mare, e un artist. E artist. L-am văzut, vă spuneam, o singură dată. Nu țineți legătura. Nu. O singură dată, când aveam 7 ani și când s-a pronunțat și divorțul. Sunteți un produs de succes. După care, evident că în 2008 am avut o activitate prodigioasă, aș putea spune, vreo 14 ani. Ca avocat penalist, am fost probabil unul din top 10 în penal și în 2008 am trecut cu arme și bagaje pe o altă zonă, unde am excelat și aici. În ultimii 4 ani de zile, compania pe care o coordonez, Euroinsol, este liderul pieței de insolvențe din România, dar asta înseamnă enorm de multă muncă. Eu muncesc în jur de 12-14 ore zi de zi și sâmbătă și duminica. E greu să administrezi atât de multe afaceri în mai multe puncte ale țării sau localități sau zone geografice, având un specific diferit, o companie față de cealaltă, având atât de mulți salariați, spuneam, peste 25.000 spre 27.000 de salariați, asta înseamnă foarte multe obligații și înseamnă stres și înseamnă o foarte mare asumare. Omul din spatele succesului este un om care are, iată, așa cum ați avut curajul să ne mărturisiți, o neîmplinire. Când vine rândul lui Remus Borza, totuși? Știți o vorbă, aștept provincia. Acum nu să știți de unde sară iepurele. De ce nu? Sigur, mi-am reproșat și eu de multe ori această neîmplinire și faptul că am renunțat și la cei puțini prieteni care îi aveam și la cele mici hobby-uri sau distracții care le aveam de sfârșit de săptămână. Distracția mea supremă era să merg la un film. N-am mai fost la un film de 7 ani. Sâmbătă de duminică eram la film cu o familie de prieteni sau o dată pe lună la pescuit. La fel, nici la pescuit n-am mai fost, cred că de vreo 5-6 ani. Da, din păcate, da, sunt multe privațiuni și sunt multe renunțări. La fel și în politică am acceptat tot dintr-un astfel de spirit voluntar și nu neapărat de sacrificiu. Dar cred că națiunea asta, cred că poporul ăsta merită ceva mai mult și un trai mai decent și o viață mai bună și mai multă sinceritate și mai multă acțiune și mai multă asumare, determinare și curaj chiar și în politică. Sunt 26 de ani care au trecut, care s-au irosit. E un proces de dezumanizare pe care îl cunoaștem în ăștia 26 de ani de tranziție de nicăieri spre niciunde. Am cultivat inconștient non-valoarea, chiciul, grotescul, promiscuitatea, mai nouă delațiunea. Avem niște false pseudo-valori, de fapt niște pseudo-valori, că false tot aia. Vedeți, personalitatea în România astăzi e o actriță, o cântăreață, un fotbalist, un tenismen, un inginer, un cercetător, un inovator, un meseriaș, nu, e un fraier dacă muncește. Până la urmă, aici s-a produs acel declic major în 90. Am dezvoltat o mentalitate de asistat, stăm tot timpul cu mâna întinsă la pomană la bugetul statului, ne cerem ostentativ dreptul uitând că avem și obligații. Sunt acele generații de care vă spuneam de după 90 care nu mai au respect față de dascăl, față de părinte, nu mai au simțul datoriei față de patrie, al sacrificiului față de semen și care așteaptă, pară mălăiață în gură năftăfleață, vă spuneam, așteaptă tot timpul să li se dea. Ori trebuie să înțelegem că avem și obligații, că trebuie să fim mai responsabili, că trebuie să fim în primul rând mai muncitori. Da. Munca este cheia succesului, este acea cărămidă la temelia fiecărui edificiu. Fără muncă nu poate să existe prosperitate. Și atunci trebuie să terminăm cu această șmecherie care o avem oarecum genetic, sunt niște năravuri care vin din negura timpului, din perioada fanariotă, suntem mai degrabă balcanici decât europeni și trebuie să ne dezbarăm de astfel de apucături. Și trebuie să încercăm, nu? Da, sunt românii mei, eu țin la românii mei cu rele și cu bune, pentru că și clasa politică, vedeți dumneavoastră, avem o tendință de a arăta cu degetul acuzativ, politicienii sunt hoți, politicienii sunt corupți. Nu sunt nici mai cinstiți și nici mai hoți decât noi ceilalți cu toții. Doar că nu avem curaj, iarăși o formă de lașitate să recunoaștem. Clasa politică e expresia în oglinda unei națiuni cu rele și cu bune. La noi mai degrabă cu rele. E expresia în oglinda unei stări de spirit. Sigur, noi punem presiune pe clasa politică să se reformeze.
să genereze performanță, să genereze plus valoare, dar aceeași presiune trebuie să punem și pe noi înșine și noi trebuie să devenim mai buni și noi trebuie să devenim mai onești și mai corecți și mai sociabili. Omul este o ființă sociabilă. Din păcate, în ultimii 20-30, probabil mai de mult a început acest proces degenerativ, omul român e sclavul puterii și al banului. A uitat să mai fie om. Să trăiască. Să trăiască în armonie cu vecinii, cu prietenii, cu colegii de serviciu, să dea dovadă de empatie, de solidaritate și de sacrificiu. Sunteți un român autentic? Noi, cu vedeți, toate cele rele și pe voi care presa, după 90 aveți un mare păcat. Pentru că ați cultivat doar ce mai rău în noi și ce mai rău în România. Senzaționalul, facilul, grotescul, circul. Da, trebuie să arătăm și ce e pozitiv, să arătăm că România e o țară frumoasă, că sunt oameni minunați, să arătăm și acei oameni care într-adevăr generează performanță, încredere, competență, pentru că ei sunt și ar trebui să fie adevărate modele aspiraționale pentru copiii noștri. Și mulți au plătit scump. Și mulți au plătit scump. Vedeți, e o presă negativă care distruge, care demolează, doar că distruge cariere, destine și vieți. Trebuie să arătați și ce e frumos în om, în noi, care dau viață. Evident, adică sunt și niște profesii care au fost întotdeauna marginalizate. Profesor, medic, vedeți această ipocrizie acum cu dezbaterea pe această indexare cu 15% a salariilor pentru medici și pentru profesori. E, cum să spun, o reparație morală. Sunt cele două profesii de care depinde însăși națiunea română. Dascălul formează caractere, personalitate, destine. Medicul îți dă viață și salvează vieți. Până la urmă, impactul net de vreo 2 miliarde de lei e nesemnificativ raportat, fie la PIB-ul României, fie la gradul de colectare. Câtă vreme vorbim de o creștere de 6%, evident că această creștere trebuie să se regăsească și în buzunarul românului. Dar mai sunt și alte categorii. Pe zona de cercetare, de inovare, noi am abandonat-o. Toate institutele de cercetare s-au închis după 90 și noi n-am făcut altceva decât un export de creiere și pe zona medicală, dar și pe zona științifică. Trebuie să încercăm să aducem acei oameni de geniu, acei români de geniu înapoi în țară, sau măcar pentru că e atât de mare nevoie de ei. Și am avut opțiune, da, gata, foarte bine, vând și am și plec. Și sigur sunt foarte mulți cunoscuți care asta și facă, s-au săturat de prigoană, sunt hăituiți. Sunt hăituiți de fisc, sunt hăituiți de poliție, sunt hăituiți de parchete, sunt arătați cu degetul de către o națiune de frustrați. Și bă, n-am nimic, nu datorez nimic țării astea, am avut sute, mii de salariați, ani de zile, zeci de ani de zile am pus o pâine, am plătit milioane, zeci de milioane de euro contribuții la bugetul statului. Dacă nu există pic de recunoștință și în materie de ingratitudine noi suntem campioni. Și atunci evident își iau toți straița pe spinare și se duc. Și în ritmul ăsta o să rămânem noi, ăia frustrații, ăia mediocri, ăia indolenții, ăia de lăsători, să ne sușim între noi. Da. Deci trebuie să acceptăm și să recunoaștem valoarea. Și trebuie să promovăm valoarea autentică. Remus Borza, 3 cuvinte despre Remus Borza. 3 cuvinte: onestitate, muncă și curaj. Onestitate, muncă și curaj. Remus Borza, astăzi despre omul din spatele politicianului de succes, avocatului de succes, omului pe care poate, nu știu, om la care mulți se uită poate cu invidie, poate cu ură, poate nu știu cum se uită. Ideea este că trebuie să ne uităm mai bine și să nu uităm că avem conducătorii pe care îi întotdeauna, somnul națiunii naște monștri și așa cum spuneați, întotdeauna am avut conducători pe care am meritat. Sigur că e un moment de răscruce, vă spuneam, odată la 4 ani de zile, într-adevăr puterea reală stă în mâinile poporului. Și iarăși acea nepăsare, acea detașare, acea superficialitate cu care tratăm acest moment crucial în destinul nostru colectiv, odată la 4 ani de zile. Vedeți, doar 39-40% din români se duc la vot. Ne-am câștigat acest drept cu sânge. Sunt sute de tineri în 89 care au murit ca noi să ne câștigăm acest drept de a alege. Haideți să ieșim din casă și haideți să dăm dovadă de mai mult discernământ, de mai multă maturitate și responsabilitate, să investim acei oameni care într-adevăr inspiră încredere și acei oameni care au demonstrat. Pentru că, din păcate, e un vot politic. Multe partide au pus maimuțe acum pe locurile eligibile și asta e, votezi partidul. Deci trebuie să fim cu atât mai atenți și cu atât mai selectivi și mai riguroși de a vota omul, de a vota calitatea omului. Deci puterea stă în mâinile noastre, totul este să nu răsfirăm degetele, să se scurgă iar printre degetele noastre. Remus Borza, invitatul meu din această seară, coordonator ALDE Brașov, candidat pentru ALDE Brașov. Onelia Pescaru, sunt o seară excelentă tuturor!